V-a plăcut videoclipul, nu uitați la final să dați like, stai doamnă Georgeta, uite la camera aici Georgeta, nu mai fugi așa ca o frumoasă de tine, o vedeți, uite ce frumoasă e, vedeți ce frumoasă e, nu, bravo Georgeta, Georgeta, ia uita și uitați și pe asta. Nu pleca. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un like. Pa, pa!